Și mult mai important decât creșterea este să cazi, să te prăbușești, să te chinui, dar să ai puterea să te ridici. Românii tot timpul au o părere despre orice, dar dacă le dai sărăcie, chin și taxe foarte mari, sunt cei mai fericiți. Hai să vă spun ceva. Singura fericire a românilor întotdeauna a fost suferința. Da? Și românii vor suferință. Acum că v-au crescut taxele și că în România sunt taxe mari și o să fie tot mai mari, eu vă spun cu mâna pe inimă că românii sunt mai fericiți. Și încă o dată vă spun, românilor li s-a făcut un bine că le-au mărit taxele, pentru că le-a dat atâta fericire, mare dreptate. Da. Și românii, cu cât e chinuie mai tare, cel mai fericit, nu știu. Și când ați văzut toți oamenii de business în cătușe la momentul respectiv, toată lumea s-a bucurat de propriul lor rău. Atâta timp cât românii sunt chinuiți, ei se simt în siguranță. Pentru că dacă pe românii scoți din chină și din sărăcie, ei nu cunosc altceva. Iar bogăția li se pare că face ceva rău.